dites dans vos livres que nous avons devenu toxicodépendantes à la croissance et que la croissance a devenu le cancer de l'humanité. D'où vient cette obsession de l'homme de croître pour croître seulement? Spuneți în cărțile dumneavoastră că am devenit toxicodependenți de creștere, de această creștere de dragul creșterii. De unde vine această nevoie de creștere de dragul creșterii pentru omenire? Alors, ça n'est pas une obsession de l'homme. La croissance est un phénomène biologique, effectivement, tout à fait naturel et tout à fait souhaitable. Nu este numai o obsesie a omenirii. Creșterea este un fenomen biologic, absolut firesc, absolut de dorit. Le problème, c'est qu'à partir du XVIIIe siècle à peu près, une société dans l'humanité, la société occidentale, a emprunté à la biologie ce concept de croissance et aussi celui de développement. Problema este că în secolul XVIII o societate din lume, societatea occidentală, a împrumutat din biologie acest concept al creșterii și al dezvoltării. Ces concepts ont été empruntés à la biologie évolutionniste. On les trouve en particulier, mais pas seulement, déjà chez Jean-Baptiste Lamarck, mais surtout chez Charles Darwin. Et Darwin donne une définition très précise et très intéressante de la croissance et du développement. Aceste concepte sunt așadar împrumutate din biologia evoluționistă, le găseam deja la Jean-Baptiste Lamarck și la Charles Darwin. Charles Darwin, care de altfel are și o definiție foarte interesantă a creșterii și a dezvoltării. Darwin dit, bon, les organismes, avec le temps, se modifient, ils deviennent plus gros, plus grands. Donc cette transformation quantitative des organismes, c'est la croissance. Darwin spune că organismele se modifică în timp, cresc, devin tot mai mari. Această transformare cantitativă reprezintă creșterea. Mais en même temps, les semences ne deviennent pas des graines gigantesques, les embryons ne deviennent pas des embryons gigantesques, normalement, sinon c'est pathologique. Donc ils se transforment, hein, ils deviennent des arbres ou ils deviennent des animaux, et ça c'est le développement. Însă semințele nu devin în mod natural niște semințe gigantice. Embrionii la fel nu devin în mod firesc niște embrioni gigantici, altfel acest lucru se întâmplă numai dacă este o problemă, o patologie. Ei se transformă în mod natural în copaci, respectiv în animale și aceasta este creșterea, aceasta este dezvoltarea. Alors on voit bien qu'il y a une différence entre le développement et la croissance. Le développement, c'est la transformation qualitative d'un phénomène quantitatif qui est la croissance. Mais en même temps, on voit bien qu'il n'y a pas de développement possible sans croissance. Însă există o diferență între dezvoltare și creștere. Dezvoltarea este transformarea calitativă a unui fenomen cantitativ, care este creșterea. Dar nu poate exista dezvoltare fără creștere. C'est pour ça, entre parenthèses, que le développement ne peut pas être durable, parce que le développement implique la croissance, et qu'une croissance infinie est incompatible avec une planète finie. Și între paranteze, de aceea dezvoltarea nu poate să fie durabilă, cum se spune, pentru că o dezvoltare implică creșterea și o creștere nu poate să rămână infinită în condițiile unei planete finite. Alors, en empruntant à la biologie évolutionniste ces concepts de croissance et de développement, les économistes font une opération qui pose un certain nombre de problèmes. D'abord, est-ce que l'économie est un organisme? Împrumutând din biologia evoluționistă aceste concepte de creștere și dezvoltare, economiștii creează niște probleme, pentru că, în primul rând, trebuie să ne gândim, economia este ea un organism? À la limite, on peut considérer, comme le grand savant James Lovelock, que le système de l'interaction humaine avec son environnement est comme un énorme organisme, qu'il a appelé Gaïa, la Terre, et que cet organisme réagit aux blessures, aux transformations, bon, et même peut se venger, comme le titre de son dernier livre, The Revenge of Gaia. Putem să ne imaginăm ca James Lovelock, care spune că interacțiunile dintre omenire și mediu reprezintă un organism, acea Gaia, pământul, într-un
tiparea Pământului, care reacționează la rând, la transformări și chiar se răzbună, după cum se intitulează și ultima sa carte, Răzbunarea, de Revenge. Un certain nombre de philosophes ont utilisé aussi l'organisme comme métaphore des civilisations humaines. Par exemple, Giambattista Vico, philosophe napolitain, donc il montre que les civilisations, comme les organismes, naissent, croissent, arrivent à maturité et disparaissent. Mulți filozofi au comparat civilizațiile cu organisme, au utilizat această metaforă a civilizației ca organism, cum este filozoful napolitan Giambattista Vico, care spune că o civilizație se naște, crește, ajunge la maturitate și apoi dispare. Mais l'importation de la métaphore de l'organisme en économie est une double imposture, d'une part parce que l'économie ne peut pas être un organisme, elle ne peut être qu'une partie d'un organisme. L'économie n'est pas le tout de la société. Il y a la politique, il y a la culture, il y a bien d'autres choses dans la civilisation, même si l'économie a dévoré à peu près tout, mais malgré tout, l'économie ne peut pas prétendre à être le tout. Însă, folosirea acestei metafore a organismului pentru economie este o dublă impostură. Pentru că economia nu este un tot, ea poate să fie numai o parte din ansamblul vieții, din ansamblul unei civilizații, pentru că există și partea politică, partea culturală. Așadar, nu putem să facem aceeași metaforă și în cazul economiei. Mais surtout, la deuxième imposture, beaucoup plus grave, c'est que tous ceux qui avaient emprunté la métaphore organique, les philosophes, lui disent, bon, civilisations naissent, croissent, se développent, et puis arrivent à maturité, déclinent et meurent. Mais les économistes ont pensé que la croissance comme quelque chose d'éternel, c'était la croissance illimitée. Și această metaforă este de două ori o impostură, spuneam, pentru că dacă o civilizație se naște, crește, ajunge la maturitate, apoi traversează un declin și moare, economiștii au imaginat o creștere care să fie eternă, care să nu moară niciodată. Alors, toutes les civilisations, toutes les cultures généralement ont rendu un certain culte à la croissance naturelle, la croissance des plantes, puisque l'homme vivant en métabolisme avec la nature, évidemment, ce phénomène naturel de la croissance est ce qui permet à l'homme de survivre. Civilizațiile de-a lungul timpului au avut un adevărat cult pentru creștere, dar pentru creșterea în sensul ei natural, pentru creșterea plantelor. Omul trăind în comuniune cu natura, pentru el fenomenele naturale erau sinonime cu viața lui. Mais seule la civilisation occidentale a fait de la croissance une véritable religion, un culte de la croissance, parce que la croissance économique est ce qui permet à un certain nombre d'acteurs, en particulier les détenteurs des capitaux, et de faire des profits. Et par conséquent, plus on croit, plus il y a des profits. Selon la fameuse formule de Marx, accumuler, accumuler, c'est la loi et les prophètes. Însă doar civilizația occidentală a făcut din creștere o adevărată religie, a avut acest cult pentru creșterea în sine, de dragul creșterii. Pentru că creșterea economică permitea deținătorilor de capital să facă profit. Tot mai multă creștere pentru tot mai mult profit, cum spunea Marx. Acumulați, acumulați, aceasta este și legea și profeția. Ça veut dire que l'accumuler, c'est le terme marxiste pour la croissance. C'est-à-dire que la croissance est dans l'essence de l'économie de marché, de l'économie qu'il faut bien appeler capitaliste, et par conséquent, c'est introduire dans une planète limitée un mécanisme de démesure, d'illimitation qui évidemment ne peut aboutir qu'à une explosion, qu'à un collapse, à un effondrement. Termenul marxist de acumulare este așadar sinonim cu ideea de creștere, care a devenit esența economiei de piață, esența economiei capitaliste, și care spune că și care a introdus într-o planetă limitată un mecanism ilimitat, care nu poate decât să conducă la un moment dat la o explozie, la așa numitul colaps în engleză. C'est pourquoi on a lancé ce slogan, cette bannière de la décroissance, pour signifier la nécessité de sortir de cette société de croissance pour inventer une société différente, une société
qui pourrait être soutenable et qui pourrait avoir par conséquent un futur. De aceea am inventat acest slogan al decreșterii, din necesitatea de a ieși din această societate a creșterii și de a inventa o societate diferită, o societate durabilă care să ne permită să avem un viitor.